Noi ne-am obișnuit sau suntem obișnuiți sau încercăm să ne obișnim cu ideea că mergem la preot, mergem la biserică, mergem la duhovnic. Ei, mersul la biserică, la preot și la duhovnic are trei scopuri. Curățirea, care nu e întotdeauna eficientă. Nu e eficientă pentru că ține și de factorii personali. Modul de deschidere, modul de corectitudine, modul de a vedea corect lucrurile, modul de a vedea corect problemele, modul de a le înțelege corect. Și atunci oamenii ce fac? Își fac lor ierarhii. Asta spun, asta nu spun, asta nu trebuie să știe, asta cu tare. Și am să vă dau o pildă simplă. Vă recomand doar ca spre știință, nu-i ca un reproș. Foarte mulți consideră, sau cred, sau când se pun în genunchi, spun lucrul ăsta. Ia să văd eu, popa ăsta vede înainte, văd că nu-s chior, încă nu sunt eu. Dar nu știe că eu îmi dau seama că el mă minte sau mă încearcă, dar eu tac din gură. Pentru că trebuie să taci din gură, pentru că nu suntem la ghicitor, suntem la Dumnezeu. Dacă tu ai fost sincer cu Dumnezeu, Dumnezeu în minutul următor e sincer cu tine. Dacă tu n-ai fost sincer cu tine, în viitorul minut Dumnezeu nu e sincer cu tine. Și tu deja ai pierdut. De ce? Pentru că i-ai derutat martorul lui. Deci nu-i treaba mea că tu greșești. Dar nici nu-i treaba duhovnicului că ție ți iese ceva pe dos și spui: părinte, nu s-a întâmplat, din merge rău. Undeva n-ai fost corect cu tine sau cu Dumnezeu. Deci ăsta este răspunsul. Satana, când i-a spus Hristos că omul trăiește cu tot cuvântul Dumnezeu, s-a depărtat și a așteptat și a pregătit o nouă ispitire. Și a venit și a spus așa: știi că stă scris în... Știi cât stă scris în Scriptură că poți să te arunci și l-au pus pe aripa templului, acum au luat-o altfel. Poți să sari jos când îngerii trebuie să te poarte, că scris este că nu se va poticni de piatră piciorul tău. Și iată ce îi spune Dumnezeu. Îi spune un lucru mai interesant. Zice: nu ispiti pe Domnul Dumnezeu tău. Și Satana iar s-a speriat, iar l-a prins prin surprindere. De ce nu ispiti pe Domnul Dumnezeu tău? Tu vii la biserică să vezi câtă credință ai, vii la biserică să vezi dacă se îndeplinește o cerere, vii la biserică că crezi în Dumnezeu, vii la biserică că ești comercial sau că ești duhovnicesc. Deci și dacă îți dă Dumnezeu, trebuie să te bucuri, și dacă nu îți dă, tot trebuie să te bucuri. Iov, când a stat pe groapa de gunoi, a sintetizat două lucruri într-o singură problemă. A venit soția lui, așa e femeia din fire, mai recalcitrantă și mai abilă. Ea vrea totul la concret pentru că nu merge pe părere, ea vrea să știe siguranța. Și îi spune așa: te-ai rugat lui Dumnezeu, ți-o luat tot, n-ai copii, n-ai casă, n-ai averi, n-ai sin, n-ai dobitoace, pentru ce te mai rogi? Și iată din gura înțeleptului Iov răspunsul care trebuie să-l primim toți cu aceeași seriozitate, deci inclusiv de la mine spre voi și de la dumneavoastră spre mine și de la mine încolo. E aceeași normă. Doamne, femei, dar de ce vorbești tu ca una din cele nebune? Dar cum le-am primit pe cele bune, așa o să le primim și pe cele rele. Și am să vă dau o pildă simplă. Vine într-o zi cineva și spune așa: părinte, vreau să fac un pomelnic de mulțumire. Nu m-am prins întâi despre ce e vorba. Zic: da, spuneți pentru ce vreți să mulțumiți. Ei, lăsați, scrieți acum un pomelnic de mulțumire. Zic: totuși insist să văd de ce vreți să-i mulțumiți Dumnezeu. Părinte, am luat bani din bancă. Mi-am luat o mașină străină. M-am dus cu ea undeva la un drum și am farmat o praf. Dar am scăpat fără nicio zgărietură. Și zic: am un treb. Faci pomelnic de mulțumire că s-o farma mașina sau faci pomelnic de mulțumire că ai luat bani de la bancă? Nu, părinte, că sunt sănătos. Ei, vedeți? Aici este ținta care ne aduce pe noi cu picioarele pe pământ și asta e treaba lui Dumnezeu. Să vadă, tu crezi în Dumnezeu că-L iubești sau crezi în Dumnezeu doar că ai venit la, hai să-i spunem așa, la un angrosist spiritual. Și iarăși mă refer la angrosistul spiritual cu următoarea rugăminte. Aruncați ochii deasupra crucii, aici, sus, și uitați-vă la două lucruri. Un om bătut în cuie, fără depozite de marfă, fără depozite bancare, fără averi, fără puteri, fără grădini, fără ogoare, fără nici nimic. Stă cu mâinile întinse și spune: eu vă aștept să veniți la mine să mă înțelegeți lucrarea evanghelică. Și noi spunem: Doamne,
Vreau să mă ridic fata, vreau să-mi cumpăr casa, vreau să-mi iau pământul, vreau să scap de datorii, vreau să-mi iau bani la bancă, vreau să fiu bogat, vreau să meargă afacere, vreau servicii. Da, este bine că le ceri, dar înainte de a le cere, mai ceri un lucru. Doamne, la toate care cer eu, te poți concentra puțin tu ca Dumnezeu, dacă nu sunt absurd sau puțin avar în sufletul și în mintea mea? Dacă nu mi le poți da pe toate odată, dă-mi-le măcar pe rând. Sau dacă nu merit vă una, dă-mi un semn să înțeleg că nu merit. Și atunci Dumnezeu devine la un moment dat iubitor și vin oamenii și spun: păi știți că am dat un pomelnic, dar mi-a reușit. Dar ce ai vrut? Ei, am vrut să mă fac sănătos. Dar ce ai vrut să faci? Ei, am vrut să reușească copilul la școală. Deci Dumnezeu le ascultă. Dar nu le ascultă în ordinea în care vrem noi, ci le ascultă în ordinea în care le vrea El.